Sorin, Craiova, județul Dolj, cadru al armatei, 46 de ani. Așa. Mă echilibrez. Da. Prima doză 30 aprilie, a doua doză 21 mai, la ora 10. Seara, deja nu-și mai simțea picioarele și de atunci trăiește un calvar, paralizie, recuperare, comisie medicală și așa mai departe. Cu excepția președintei comisiei medicale, nimeni nu-l sprijină ca să poată dovedi legătura de cauzalitate între Pfizer și paralizia lui. Aceasta este adevărata raportare în România a efectelor adverse. Multă sănătate lui Sorin. Iar celor din sistemul medical care vor să acopere rahatul care se întâmplă, rușine mă, sunteți niște criminali.